Cu toți avem accesibilitatea pe platforma YouTube. Fiecare are un YouTuber care se uită constant. Ei ne creează nou conținut interesant la care să privim când stăm în pat sau când mâncăm. Dar prin crearea acestui conținut, ei au o sursă de venit. Unii folosesc această sursă de venit pentru ca costul de producție să fie mai mare și calitativ. Alții, în schimb, își ung sufletul cu bijuteriile pe 4 roți. Astăzi vom vedea ce mașini au cei mai cunoscuți creatori de conținut. Nu uita de un like și subscribe. Grația, Madagascar. O împinge până la mola caranfil. Nu o să vă spun nimic înainte să dăm această copertină jos. Probabil că știți deja din titlu ce se află sub. Hai să dăm! Mama mea cum arată! Băi, ești nebun! Oh. De 4.900 de euro, se numește Indulge Bespoke Clock. Mai mult de atât, acest design cu aluminiu din jurul au o dungă ceva pe ele, cred că sunt ventilate, habar n-am, dau așa cât o dungă din asta, din loc în loc, așa țaca-paca. Etrierii ăștia din tamai, altceva n-aș ști ce să vă spun pe exterior. Aici au fantă de aer. Cumpărat-o deoarece nu arăta la fel și mi se pare că în aceste specificații arată bestia, nu știu, mie mi se pare una dintre cele mai frumoase limuzine pe care eu le-am văzut vreodată.